Da, putem vorbi acum. Da? Ce s-a întâmplat? De ce Ce s-a întâmplat? Au venit poliția cu caguli la ora 5 dimineață, a speriat copiii, le-a dat în spaimă și cu femeile bolnavi cu cardieșii, bărbați cu cardieșii. Băietul meu a fost pe caz de boală de Pentișialul Iași, liber. Uitați-vă documentul care e dat de către Comisia Pentișialului, că e cu capul, cu toate boalele. L-au luat dimineața? Da, l-au luat din pat și copii, așa. A fost ieri la spital, i-a luat analizele, poftim, Stănescu Ferdinand, e bolnav cu toate boalele, cu toate capul, cu toate, cu diabetul, cu mai multe. O tumor la cap. Așa, ăsta este certificatul lui de naștere. Și ăsta a dormit acasă, lângă copiii lui, a speriat copiii. Când a dat miliția și aruncă cu cartușă, i-a spart ușa și l-a luat din pat. Cu cartuș, i-a scos din pișorul lui ăsta aici. Trebuia să vină... Dar trebuie să tragă un copil, trebuie să tragă de ăla care e făcut. N-avea voie să tragă, să vină peste noapte, trebuia să vină ziua, trebuia să ia pe bulibașul nostru, să-l aducă ziua între țigani și să rezolva treaba. Dar pe câți au luat dimineață? 4 inși. Le-au luat care și două fete sunt la spital împușcați. Pe caz de operație se scoate gloanțele din ei. Îs minori. Și alți copii au dat înleșinat, are boala copiilor pentru toată viața. Deci au rămas pentru toată viața neconștienți copii minori. Cum vă numiți dumneavoastră? Mă numesc Stănescu Dragoș. Da, vă rog.